Salutare lume! Cineva mi-a adus la reparat acest mixer, mi l-a adus fără alimentator și mi-a spus că nici el nu știe dacă funcționează. Deci cam așa arată la borne aici. Deci se alimentează cu 9V, 500 de mA. Așa. Chestia e că trebuie să-l disfac. Acum nu știu exact, poate să aibă o problemă internă, oricum trebuie să verific. Chestia e că am găsit un alimentator pentru el. Uitați, ăsta e 9V 1300 de mA. Este pe ASI, ceea ce trebuie. Eu mă gândesc că acești 9V care intră în el să împart în 2 ori 10V curent continuu. Așa, dacă ar fi să alimentez cu 9V curent continuu pe MUF, atunci nu se mai poate împărți curentul, ca să spun așa. Oricum am să-l disfac prima dată ca să fac niște măsurători și pe urmă am să-l alimentez. Și cam așa arată și placa de bază, ca să spun așa. Trebuie să o disfac și pe asta acum. Deci ăsta este butonul de balans, care se poate scoate foarte ușor. Se pare că au căzut toate șaibile astea de aici. Se poate vedea că are multe șaibe. Dar și ce operaționale mai are pe aici. Cam așa. Și pe versul la fel. Deci are multe operaționale. Are 2068, are 15218, să spun așa. Asta este placa de alimentare. Pe aici stabilizează tensiunea. Cam așa, totuși pare să fie în regulă, dar am să fac niște măsurători. Am să setez aparatul pe funcția buzzer și am să fac niște măsurători. Am să măsor pe stabilizatoare aici, pinul de out. GND-ul este, intrarea este. Aici pinul de out e în regulă, pinul de input văd că e în regulă. GND-ul e în regulă, că pinul 1 e GND, pinul 2 este input și pinul 3 output. Stabilizatoarele astea sunt pe 15V, 7915. Totuși la prima vedere se vede că e în regulă, așa că am să pun la punct acest alimentator și am să îl alimentez. Deci am pus placa asta înapoi cu mufile alea băgate acolo, așa. Am conectat intrarea de la calculator și ieșirea pentru amplificator. Totodată l-am și alimentat cu 9V de la alimentatorul ăsta de aici, așa. Ca să fac așa o măsurătoare, am măsurat alimentarea pe acest integrat. Așa, și pot spune că are undeva la 28V între capete, venind aproape 2 ori 15V curent continuu. Acum am să-l pornesc. A pornit. Așa, de s-a prins becul ăsta roșu.
Acum am să-i dau semnal, l-am conectat la stații tot. Așa. După cum se pare, acest mixer nu are niciun defect și funcționează fără probleme. Și cam atât a fost și cu acest videoclip, deci nu a fost o reparație, ci mai mult așa o revizuire, o verificare, ca să spun așa, de componente. Deci toate componentele dinăuntru sunt în regulă, a trebuit doar să îi pun această alimentare, așa. Și cam atât și cu videoclipul ăsta. Deci, da, dacă v-a plăcut, puteți să lăsați o apreciere, un comentariu sau ceva acolo, puteți să vă abonați la canal, să susțineți comunitatea de electronică și dacă v-ați uitat până la final, atunci vă salut!